Salutare tuturor! Vin la voi cu un nou video. Avem baia de ulei aici dată jos, la un Peugeot Boxer. Problemă cu presiunea de ulei. Erore presiunii de ulei. Ce să fie, senzorul e ok. Ștergi eroarea, pornești motorul, accelerezi, iară presiunii de ulei. Problemă. Avem aici pompeta, pompa de ulei care se găsește în baia de ulei, bineînțeles. Și surpriză, haideți să vedem ce am găsit în sorbul de la ulei. Ioi. Ce avem noi aici în sorb? Ia hai cu șurubeanița aia lată să scobim un pic aici să vedem ce este în sorbul ăsta. Fiți numai atenți ce este în sorbul ăsta. Presiune de ulei problemă. Când să nu fie probleme cu presiunea de ulei, că ăsta e săracul. Ia. Cade afară, fii atent. Fii atent ce acolo. Silicon. Aleu. Plin. Plin. Plastic. Ce plastic o fi ăsta, mă? Ia să le iei după aia să vedem. Prieteni, problema la presiune e rezolvată. Sorbul plin de mizerie. Noi acum să-l curățăm, o să-l punem sus. Punem baia sus, băgăm înapoi uleiul. Și cam asta ar fi. Presiune de ulei. Bineînțeles că și eu m-am uitat înainte, am căutat pe internet. Și am găsit și eu problemile astea. Și am trecut la treabă. Vă salut! Spor la treabă!